ăsta ar trebui să fie cel mai bouncy blowout pe care l-am făcut vreodată, pentru că în sfârșit folosesc și o spumă pentru asta. Am început cu leave-in-ul de la Way pentru extra hidratare și protecție termică, după care am venit cu produsul ăsta de la care am mare așteptări. E vorba de spuma de la Color Wow care promite extra volum, pe care am aplicat-o pe tot părul, dar în special la rădăcini. Și pentru un plus de strălucire am aplicat și Dream Coat-ul, care aparent și el are protecție termică. După care am început să usuc și m-am concentrat din nou pe rădăcini și am văzut pe TikTok tehnica asta în care ții părul în sus ca să obții mai mult volum și aparent a funcționat. Și din cauza că am părul creț, înainte să-l buclez, trebuie să vin mai întâi cu peria ca să netezez din nou rădăcinile foarte bine și să mă asigur că sunt complet uscate. Și cred că deja putem să spunem că produsul ăsta chiar a făcut o diferență. Și acum că e îndreptat cât de cât, pot să încep să fac buclele și încă experimentez cu aparatul ăsta, pentru că sincer îmi cam dă bătăi de cap. E nevoie să schimb capetele de pe stânga pe dreapta, pentru că nu-și modifică direcția ca Dyson. Dar să zicem că m-am descurcat. Mă gândesc dacă ar arăta mai bine dacă aș face buclele spre exterior, un fel de 90s blowout. Habar n-am, o să încerc data viitoare. Și după ce am terminat tot părul și arătam de parcă aveam o perucă din aia de judecător, mi-am pus bretonul pe bigudiu, iar restul părului l-am pus pe clipsuri în secțiuni mai mari decât l-am buclat. Și cam asta a ieșit. E foarte bouncy și voluminos, arată foarte bine, doar că e nevoie să mai lucrez eu puțin la tehnică.